Salut! O întrebare pe care o primim frecvent, mai ales pe partea de polish: cum să ștergi în siguranță polish-ul uscat de pe suprafață, fără a avea riscul de a introduce zgârieturi pe suprafața lacului. Cea mai eficientă metodă pe care noi o folosim în momentul de față, ca să nu ștergem cu o cârpă uscată, s-ar putea să nu iasă foarte bine, rămân dâre în spate. Se poate observa că nu se șterge perfect. Avem o opțiune foarte bună, o cârpă care o băgăm într-o găleată cu onereu la o diluție de 1:256. Introducem laveta. Laveta este Creature Lime de la Drag Company. O stoarcem să rămână puțin umedă. O împăturăm în 4 și mai avem a doua lavetă, tot Creature Lime, cu care vom șterge urmele de la onereu să rămână perfect curată. Hai să vezi cum funcționează. Unde vrei? Onereul, adică Optimum No Rinse, este o soluție foarte lubrifiată și după cum vezi, se șterge polish-ul foarte ușor. Da? După care am delimitat suprafața, venim cu a doua cârpă uscată și finisăm suprafața. Este cea mai rapidă metodă, cea mai eficientă și îți lasă o suprafață super curată. Se poate folosi atât pentru compound, mediu, finish. După cum se observă, există diferența unde am șters umed uscat. Aici este încă polish-ul. Această combinație se poate folosi pentru toate tipurile de polish, fie că vorbim de compound, polish mediu sau finish. Funcționează excepțional. Evident, mai trebuie degresată suprafața, dar noi această metodă o folosim foarte des. Dacă ți-a plăcut acest mic tutorial, nu uita să ne urmărești în continuare pe canalul nostru oficiale de YouTube, Facebook, Instagram, TikTok și să ne lași comentarii pentru a îți putea răspunde la întrebări. Îți mulțumim, te așteptăm la video următor.